Bună ziua! Iată-ne din nou aflați la Caritas. Am venit să ne uităm iară la ce ne oferă. Am venit să-mi cumpăr și eu un mouse. Să ne mai uităm pe la electrocasnice ce găsim. Sper că or băga marfă nouă. Aici de obicei mai pune ceasuri din alea de mână, dar văd că nu l-a dus. Aia e interesantă. Nu știu ce e, de faină. Mobila. Uite ce fain e ăsta roșu. Biciclete, tot alea. Bicicletă electrică. Uite, acum au coșuri. Tot felul de accesorii pentru biciclete. S-au pus acolo lângă bicicleta electrică, numai să nu mă pot uita și eu. Incredibil. Acolo n-are rost să mă mai duc, că știu eu că nu găsesc nimic. De mașină de spălat. Două mașini de spălat. Cred că e defect asta, nu știu. Încă una, 3. Uite, 120 de euro electrică. E frumoasă, nu pot să vă arăt acum că s-au pus acolo și nu pot să o văd. Hai să vedem aici. La electrocasnice. Ce găsim la electrocasnice? Cablu de călcat, pick-up. Nu știu. Recomenzi, astea erau. Două aspiratoare. Odată cred că o să-mi cumpăr eu un din asta. Boxe. Hai să ne uităm după un mouse. Că la meu face figuri. Face figuri rotiță. Pe ce cablu au pus ăștia pe ăsta? Sau așa e el, nu știu. Tera. Să mă mai uit aici. Mai ies ceva mouse-uri. Ăsta cred că e nou. Că văd că are asta pe el, asta la cablu. Are sărmulița. Asta cred că e nou. Nu, pe el iau pe ăsta. Nici nu mai caut. Nu mai caut, că nu mai are rost să iau pe ăsta. Care și aia, sigur ăsta e nou. Mai găsesc și obiecte noi.
Le iau, le țin în casă și nu le mai folosesc și după aia se trezesc și ei că hai să le aruncăm, că nu mai ne trebuie. Astea neinteresante. Calculator, ceasuri. Hai să mergem la oale. Dar nici la oale nu văd nimic interesant. Tigaie, uite cât. Atâta e mâna mea, eu, cât e tigaia. Slab la oale. Bric. Dăbușoara. Hai să vedem la sport ce găsim așa, poate găsim ceva mai interesant. Bă, dar ce ciudă mică s-a dus să ia la bicicleta electrică fix pe ea acolo, să nu pot eu să mă uit. La bicicleta electrică frumoasă, care nu știu dacă funcționează bateria, nu știu. Ce e asta? Uite, lăsă pe drive Japan. Controlere, ghiuzdane, tot ce vrei. Mini greutăți. Ce ghiuzdane asta? Nu-i urât. Ar fi de la ce nu trece apa pe el. 4,50 €, dar nu-i urât, chiar e fain. Pentru mers la lucru. Ia să vedem cum e înăuntru. Poate le iau, că și ăsta pare nou. Chiar e ce trebuie, uite, are și dunga asta. Asta seara când vine cineva din spate cu lumină se reflectă. Uite, cu magnet, uite. Da. Bă, ăsta cred că vine cu mine. Că e din ăla ce nu cred că intră ploaia în el, prin el. Și nou. Bă. Asta e nou. Deci mai e un suport. Asta le iau și pe ăsta. Mouse, ghiozdan. Superb. Restul, nu, ce trebuie. Asta e nou, e fain. Pompă de salteavă, de aer. Căști de motociclete. Oare cum o fi asta ce e băgat aici înăuntru? Dar nu pot să o deschid, că toate mâinile mi s-au ocupat. Ambele mâini. Uite, asta roșie e faină. Și asta albă. Da. Mi-ar mai trebui un bleed. Să-mi cumpăr un bleed. Mai e să-i aici. Cred că ori pleca de acolo. Stai că la monitorul ăsta eu nu m-am uitat. Ce-i cu el? Care e defect. Da, e defect. Aici. Nu e nimic interesant.
trebui umblit. Hai la bicicleta electrică să ne uităm. Aș lua-o din aia și aș trimite-o în țară, dar nu știu ce să fac. Dar aș lua una. Ia uite. Un pic prăfuită, dar electrică. Acum dacă funcționa electricul pe ea, nu știu. Dar e faină, e frumoasă. Nici nu știu cum se aprinde. Frumoasă, dar nu știu ce să fac. Nu știu ce să fac, nu știu dacă funcționează. Nu cred că funcționează, nu știu. Și așa să o iei la risc, n-are rost. N-are rost să o iau la risc. Pe aici sala de biciclete. Tot felul. Ghidoane. Uite ghidoane de care căutam și eu, așa ceva mai lung. Trebuie ghidonul ăsta simplu, negru. Ăsta e îndoit. Asta e la fel. Nu prea sunt interesante. Da. Ghiozdane. Este ghiozdane. Cursiera cum stă. Cât costă? 40 de euro. Uite. Ce să faci cu ea? Am și eu una. Asta mi ciudet pe ea, nu știu dacă era un pic mai ieftină. Dar nu cred că are nici bateria, nu cred că e bună, nici cheile la ea nu cred că mai ies. Că aici e ăsta, uite. Eu dat și un șurub, eu. Sau trebuia să aibă acolo, nu știu. Cam suspect șurubul ăla. Mă duc să plătesc astea, să mă scap. Și după aia mă duc și la haine. Revin de la haine. Mă duc să le plătesc pe astea până atunci. Aici avem niște mici bijuterii. Foarte puține. Și mici. Pantaloni tradiționali. Germania. Da, uite, din aia de moară Bibi, că ăștia 3XL. Ui, cu tot cu poșetă. Ba nu. Foarte interesant. Groși. Și pui aia vara pe tine, mori. Hai să ne uităm la bijuterii. Răcerea mea vinovată. Și interesantă e. Uite astea.
pachet de cake, o mandarină vine? Tot felul. Mărgelete. Mei. Are iceberg cake, o mandalină, ketchup. Ce Dumnezeu știe, porteza aia. هلا بدوها بالماء بدوها للماء وليمون Frumoase, nu surâte. خيار مزي خيار على الزنبل Oare asta o fi fosforescent? Ce frumos. Hai să ne uităm la tricouri. Din nou. Ia unul frumos, uite-le ori și ăsta de șmecher. De la Capa, să văd dacă mai iau. Boss, da, e original 100%. Interesant, hai să ne uităm la gecuțe, că vine toamna, vin ploile și ne prinde ploaia. Ce este? N-ai nimic. Mickey Mouse. Nu, sunt interesanți. Papuci. Ochelari de soare, ia să vedem. LOL. Am rămas cu ei în mână, cum s-ar spune. Lasă acolo. Am ce să le fac. Adidas. Să vedem ce modele găsim. Ăștia ce papuci sunt. Nu știu, n-am auzit de ei. Astea. Nu știu. Egal. Avem timp până la iarnă să te cumpărăm. Bugatti. Vintage Bugatti. Eu vă arăt aici, poate cunoașteți și voi firmele astea, eu nu le cunosc. Momentan nu am cunoscut nimic. Nu cunosc.
prieteni, cunosc. Don't try me. O să le fie în colon. Pantaloni scurți, ia să vedem. Neinteresanți. Neinteresanți. Mamă, dar astea sunt modele de alea vechi, rău de tot, de pantaloni scurți. Slav, 0. Se ne uită la pantaloni ăștia normali. Dar bine că mi-am găsit mouse. Am găsit și ghiozdan. Supraaglomerate țevile. BBG, habar n-am. Și de fete. BDG, n-am citit eu cum trebuie. New York. Nimic interesant nici aici. Ne uităm și pe partea asta altă. Aia de la G-Star. Yes. Interesant. Măși. Nu știu ce scrie. Vedem aici pantaloni.
ții. Cam atât de aici, de la haine. Asta e tot ce am putut găsi. Mai multe pe altă dată. Rămân numai cu ghiozdanul și cu mouse-ul. Ne auzim la următorul videoclip în care îl voi face, pe care îl voi face. La revedere!